Și pentru aceasta zic la Dumnezeu să fie binecuvântat în veci. Amin. S-a citit un cuvânt frumos din Scriptură, pe care de altfel îl cunoaștem fiecare dintre noi, un cuvânt în care Domnul Iisus Hristos ne îndemna și spunea: vegheați, dar pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Ar fi inutil ca noi să încercăm să facem pronosticuri cu privire la ziua sau anul revenirii Domnului Iisus Hristos. Unii au încercat să facă lucrul acesta și au ieșuat în calculele pe care le-au făcut, în pronosticurile pe care le-au dat. Domnul Iisus Hristos a vrut să ne îndrepte atenția spre altceva. Nu să facem calcule, ci doar să privim la semnele vremurilor, să putem observa indiciile care confirmă faptul că revenirea Lui este aproape și, în ultima instanță, noi să fim pregătiți, noi să fim gata. Acesta este imperativul pe care Domnul Iisus Hristos îl are pentru noi, subliniat aici în versetul 44. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Ce înseamnă a fi gata pentru revenirea Domnului Iisus Hristos? Vom vedea privind la cele trei tablouri pe care în continuare Domnul Iisus Hristos le pune în fața noastră. Mai exact, sunt trei pilde care ilustrează foarte clar și foarte convingător modul în care noi trebuie să-L așteptăm pe Domnul Iisus Hristos. Este pilda aceasta cu cei doi robi, un rob credincios și respectiv un rob necredincios, după care, în capitolul 25, urmează pilda celor 10 fecioare și mai departe este pilda talanților. Toate aceste trei pilde sunt legate de învățătura și îndemnul Domnului Iisus Hristos. De aceea și voi fiți gata. Este adevărat că de multe ori noi încercăm să le separăm oarecum una de cealaltă, să le tratăm într-un mod independent una de cealaltă, să le facem o interpretare separată, dar Scriptura ne face să înțelegem că ele fac parte dintr-un pachet, din același pachet al învățăturii privitoare la revenirea Domnului Iisus Hristos. Și fiecare din acest tablou, fiecare din aceste pilde scoate în evidență o atitudine cu care noi trebuie să-L așteptăm pe Domnul Iisus Hristos și care atestă că într-adevăr suntem pregătiți, că suntem gata, că nu ne mai leagă nimic de pământul acesta, că suntem liberi față de toate lanțurile cu care lumea ar încerca să ne prindă și că vrem să zburăm spre cer, să ne ducem în Împărăția lui Dumnezeu. Așadar, tema din seara aceasta eu am intitulat-o Atitudini necesare în așteptarea revenirii Domnului Iisus Hristos. Prima atitudine, pusă în evidență în prima pildă, deci pilda cu cei doi robi, este atitudinea de loialitate față de stăpân, față de Domnul Iisus Hristos, față de Dumnezeu. Pentru că Mântuitorul pune această întrebare în versetul 45. Care este deci robul credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slugilor sale ca să le dea hrana la vremea hotărâtă? Ferice de robul acela pe care stăpânul său la venirea lui îl va găsi făcând așa, adică îl va găsi îndeplinindu-și responsabilitățile, îl va găsi credincios în area sau în zona lui de activitate, îl va găsi cu o conștiință curată, o conștiință împăcată cu gândul acesta că el face voia stăpânului. Așadar, noi trebuie să-L așteptăm pe Domnul Iisus Hristos cu o atitudine de loialitate, de credincioșie. Credința poate să se exprime într-un singur moment. De multe ori avem credință sub impulsul unei cântări frumoase. Avem credință sub impulsul unui mesaj de predică. Avem credință când tocmai s-a întâmplat o vindecare sau Dumnezeu a îngăduit să se întâmple o minune.
Dar credincioșia sau loialitatea nu se raportează doar la un singur moment, doar la un singur eveniment. Credincioșia este pe termen lung. Loialitatea înseamnă ca în fiecare zi, în fiecare ceas, în fiecare oră, în fiecare secundă, noi să-i fim loiali lui Dumnezeu, să-i fim credincioși lui Dumnezeu. Exact așa după cum știți bine că în Vechiul Testament, în cartea profetului Osea, Dumnezeu atrăgea atenția poporului Israel cu privire la lipsa de loialitate sau de credincioșie a acestui popor. Și în mod repetat Dumnezeu folosea expresia aceasta, necredincioasa Israel. Și poporul Israel era asemănat în cartea aceea cu o femeie care nu este credincioasă bărbatului ei. Concluzia cărții era acest sentiment de tristețe pe care îl avea Dumnezeu datorită faptului că Israel nu era credincios. Israel începuse să alerge după dumnezei străini, începuse să alerge după idoli, dar din când în când evreii se mai întorceau cu fața către Dumnezeu și încercau să-L mulțumească pe Dumnezeu cu câteva jertfe, cu câteva ritualuri, cu puțin mers la templu, la casa Domnului, dar sigur lucrul acesta nu-L mulțumea pe Dumnezeu. Așa cum o soție trebuie să fie credincioasă soțului în fiecare zi, toată săptămâna, toate lunile din an, așa cum soțul trebuie să fie credincios soției sale, în mod permanent, fără niciun fel de ezitare, fără niciun fel de scăpare, deci tot astfel Dumnezeu așteaptă din partea noastră credincioșie, așteaptă loialitate. Dumnezeu nu poate să fie mulțumit cu jumătăți de măsură. Nimeni nu poate să-L impresioneze pe Dumnezeu prin faptul că îi acordă doar câteva zile din săptămână, zile în care eventual sunt slujbe la casa de rugăciune, zile în care poate că sunt niște sărbători sau niște evenimente mai deosebite. Dumnezeu vrea toate zilele să îi le dăruim, în fiecare zi să-i fim credincioși. Amin. Unde să-i fim credincioși? Să-i fim credincioși la locul de muncă. Și uitați-vă aici în Scriptură, la cartea profetului Daniel, la situația aceasta în care Daniel era pe vremea împăratului Medo-Persan Dariu. Cunoașteți detaliile de aici, vă aduc aminte ce spune versetul 4 din Daniel, capitolul 6. Căpetenile și dregătorii au căutat să afle ceva asupra lui Daniel ca să-l pârească în ce privea treburile împărăției, dar n-au putut să găsească nimic, niciun lucru vrednic de mustrare. De ce? Pentru că el era credincios și nu se găsea nicio greșeală la el și niciun lucru rău. La locul de muncă, cu atribuțiunile pe care le avea din partea împăratului. Iată, Daniel s-a dovedit a fi un om credincios, un om loial lui Dumnezeu, un om cinstit, un om care a trăit în onestitate. Oricât de mult au încercat colegii lui de muncă să-i găsească ceva, un compromis cât de mic, un subterfugiu cât de mic, n-au reușit. Și îmi imaginez că acești colegi ai lui au făcut eforturi considerabile ca să-i găsească ceva, pentru că îl invidiau, nu-l suportau, tare mult ar fi vrut să-i distrugă imaginea și, drept urmare, Daniel să nu mai fie promovat înaintea împăratului Dariu, dar nu i-au găsit nimic. Nu uitați, frați și surori, că și noi suntem în atenția colegilor de servici la locul de muncă. Credincioșia noastră față de Dumnezeu este validată prin credincioșia noastră la locul de muncă. Oamenii sunt cu ochii pe noi, vor să vadă dacă într-adevăr ceea ce spunem cu vorba noi și trăim în faptă, în realitate. Dacă oamenii ne prind cu minciuni, cu furtișaguri, cu viclenii, cu lucruri slabe, sigur că credibilitatea noastră este știrbită. Mărturia noastră nu mai are impact asupra lor și noi trăim în vremea aceasta din urmă în situația în care trebuie să recunoaștem, oamenii sunt sătui de vorbe, sunt sătui de lozinci religioase, oamenii așteaptă să vadă fapte, așteaptă să vadă caracterul nostru integru și cinstit. Și cea mai puternică evangelizare pe care pot și pe care poți să o faci, nu-i cea prin cuvinte, este evangelizarea prin caracterul nostru. Doamne, ajută-ne să fim credincioși la locul de muncă.
Apoi, Daniel este un om credincios și la locul de rugăciune. Observați că el avea un loc de rugăciune în casa lui. Versetul 10. Când a aflat Daniel că s-a iscălit porunca, a intrat în casa lui, unde ferestrele odăii de sus erau deschise înspre Ierusalim. Și de 3 ori pe zi îngenunchea, se ruga și lăuda pe Dumnezeul lui, cum făcea și mai înainte. El avea un loc al lui de rugăciune și el este loial față de Dumnezeu la locul de rugăciune prin consecvența pe care o dovedește. Chiar în condițiile în care împăratul Dariu, influențat de colegii de muncă a lui Daniel, tocmai dăduse porunca aceea ca nimeni timp de 30 de zile să nu se închine în fața altui Dumnezeu, deci chiar în aceste condiții Daniel este loial la locul lui de rugăciune. Se duce acolo unde ferestrele odăii erau deschise înspre Ierusalim. Nu la întâmplare, lucrul acesta ne face să înțelegem că Daniel n-a uitat de unde a plecat. Daniel n-a uitat de părinții lui, nu a uitat de moștenirea spirituală valoroasă pe care a primit-o de la părinți din țara lui. El nu a uitat de templul de la Ierusalim, chiar dacă Ierusalimul fusese devastat, chiar dacă templul fusese dărâmat, chiar dacă Nebucadnețar, ceva mai înainte, invadase Israelul și în special Ierusalimul și a distrus totul, Daniel înțelegea că acela este un plan al lui Dumnezeu, o îngăduință ca Dumnezeu să-i pedepsească pe evrei tocmai prin instrumentul acesta care a fost Nebucadnețar. Astfel, cu ferestrele deschise înspre Ierusalim, înspre Dumnezeul lui, înspre țara lui, înspre convingerile pe care le-a dobândit și care erau adânc înrădăcinate în ființa lui. Daniel a continuat să se roage de 3 ori pe zi. Îngenunchea, se ruga și observați, nu îi reproșa nimic lui Dumnezeu. Continuă versetul și spune și lăuda pe Dumnezeul lui. Pare dificil lucrul ăsta, adică să fii smuls de lângă casa ta, din țara ta, să fii deportat ca prizonier, să ajungi în condiții vitrege, să fii, iată, la dispoziția unor căpetenii și a unor oameni răi și păgâni din imperiul acesta al haldeilor și în loc să cârtești, în loc să te plângi, în loc să te vaiți, tu să lauzi pe Dumnezeu. Așa se ruga Daniel. Loialitatea noastră, acum venim la noi, la locul de rugăciune, înseamnă că trebuie să avem și noi odăița noastră. Poate nu toți au condiții, dar odăița poate să fie orice loc singuratic, unde te retragi, unde te rogi lui Dumnezeu, unde lauzi pe Dumnezeu. Credincioșia noastră la locul de rugăciune ne asigură pe termen lung această statornicie în harul lui Dumnezeu. Când nu ne rugăm, imediat ați remarcat, firea pământească începe să își spună cuvântul, începe ca să-și ridice mofturile, începe ca să câștige teren în viața noastră și parcă lupta pocăinței ni se pare atât de grea. Pentru că am încercat să ducem pocăința, uitând să folosim această resursă esențială, binecuvântată, rugăciunea. De 3 ori pe zi se ruga. Numărul acesta poate să fie un număr bun și pentru noi, dar alții se pot ruga de 7 ori pe zi. Alții se pot ruga de mai puține sau de mai multe ori pe zi. Contează calitatea părtășiei cu Dumnezeu, contează intensitatea și profunzimea rugăciunii noastre, contează sinceritatea cu care venim înaintea lui Dumnezeu. Dar să fim și noi loiali lui Dumnezeu, atât la locul de muncă, cât și la locul de rugăciune. Amin? Amin. Și apoi vreau să mai remarcăm, Daniel este loial lui Dumnezeu și la locul de încercare, aruncat în groapa cu lei. Pentru că acești colegi, când l-au surprins în camera lui rugându-se, imediat l-au părât în fața împăratului Dariu. Dariu n-a avut încotro, constrâns de situație, datorită angajamentului pe care tocmai îl făcuse, l-a aruncat cu părere de rău pe Daniel în groapa cu lei. Dar puțin mai târziu, dimineața, când se prezintă acolo la gura acestei gropi, îl strigă pe Daniel: Daniele, robul Dumnezeului celui viu, a putut Dumnezeul tău căruia îi slujești necurmat. Observați cum vede împăratul viața lui Daniel. El a urmărit viața lui în timp.
și spune: Dumnezeul tău căruia îi slujești necurmat. Nu doar în ziua de sabat, cum era cazul la evrei, deci nu doar din când în când, necurmat. A putut el să te scape de lei? Și atunci Daniel îi răspunde și îi spune: veșnic să trăiești, împărate. Dumnezeul meu a trimis pe îngerul său și a închis gura leilor care nu mi-au făcut niciun rău, pentru că am fost găsit nevinovat înaintea lui și nici înaintea ta, împărate, n-am făcut nimic rău. Și versetul următor spune așa: atunci împăratul s-a bucurat foarte mult și a poruncit să scoată pe Daniel din groapă. Daniel a fost scos din groapă și nu s-a găsit nicio rană pe el. De ce? Pentru că avusese încredere în Dumnezeul său, loial la locul de încercare. Înțelegem din versetul acesta că atunci când el a fost acolo în groapa cu lei, nu s-a înspăimântat, nu a intrat în panică. În această grea încercare, el și-a păstrat încrederea în Dumnezeu. Dragii mei, vă încurajez în seara aceasta. Știu că de multe ori și voi sunteți ca într-o groapă cu lei. Psalmistul spune la un moment dat: sufletul meu este între niște lei care vor să mă sfâșie. Câteodată oamenii în lumea acesteia sunt ca niște lei, prin răutatea lor, prin ironiile lor, prin cuvintele lor de batjocoră. Întâlniți multe probleme, situații de prigoană, alte încercări. Te simți ca într-o groapă de multe ori, nu vezi ieșirea, nu știi ce se va întâmpla cu tine, cu viața ta, cu familia ta. Ne mai rămâne un singur lucru de făcut atunci când suntem în groapă: să rămânem loiali lui Dumnezeu, având această încredere în Dumnezeu că El știe momentul când să ne scoată din groapa aceea și că rezultatul va fi proslăvirea lui Dumnezeu, așa cum s-a întâmplat și în cazul acesta. Pentru că imediat după ce Daniel a fost scos din groapă, împăratul a poruncit să aducă pe oamenii care îl părâseră pe Daniel și oamenii aceia au fost aruncați în groapa cu lei, ei, copiii lor, nevestele lor, și până să ajungă în fundul gropii, spune Scriptura, leii i-au și apucat și le-au fărâmițat oasele. Dumnezeu se proslăvește, oamenii de aici înțeleg că nu te poți juca cu Dumnezeul acesta mare și adevărat. Ochii lor au fost ațintiți asupra lui Daniel și au înțeles încă o dată că Daniel este omul de calibru de care se folosește Dumnezeu. Este omul loial lui Dumnezeu. Cum să-L așteptăm pe Domnul Iisus Hristos? Cu această atitudine de loialitate la locul de muncă, la locul de rugăciune și la locul de încercare. Când ajungi în groapă, în suferință și poate că ești într-o stare de confuzie, continuă să rămâi atașat cu inima și cu viața ta de Dumnezeu. Amin. Domnul să ne ajute și să ne binecuvinteze la aceasta. Amin. A doua pildă pe care o rostește Domnul Iisus Hristos în continuare ne atrage atenția la o altă atitudine pe care trebuie noi să o cultivăm în așteptarea revenirii Domnului Iisus Hristos. La o stare anumită pe care trebuie să o avem în această așteptare a revenirii Domnului Iisus. Și anume a doua pildă, adică pilda celor 10 fecioare, ne vorbește despre plinătate. Dacă prima ne-a vorbit despre loialitatea noastră față de Dumnezeu, iată că pilda celor 10 fecioare ne vorbește despre plinătate. De fapt, lucrurile se leagă foarte bine aici. În pilda celor 10 fecioare, Domnul Iisus Hristos ne arată cum putem să rămânem în loialitate. În loialitate, în credincioșie constantă până la capăt față de Dumnezeu, putem să rămânem numai exclusiv dacă avem plinătatea Duhului Sfânt în viața noastră. Altfel nu putem să ducem credincioșia prea departe. Nu intrăm în detaliile acestei pilde, care știți bine, este foarte comentată, foarte interpretată. Câteodată fiecare element privit dintr-un anumit unghi capătă o semnificație particulară pentru noi și încercăm să ne sprijinim anumite puncte de vedere pe lucrurile de aici din pilda aceasta care au un caracter simbolic, dar ideea esențială din pilda aceasta pe care ne transmite Domnul Iisus Hristos este că trebuie să veghem cum au vegheat aceste fecioare și în mod special cele 5 fecioare care au fost înțelepte, dar nu o veghere oricum, o veghere în plinătate, cu candela plină. Acum, poate că unii au considerat că unde lemnul este ceva, alții au spus că unde lemnul acela din candelă
respectiv rezerva, ar fi altceva. Unde lemnul poate să fie și este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, dar în același timp unde lemnul din candelă este și cuvântul lui Dumnezeu, unde lemnul din candelă vorbește în sine despre plinătatea care trebuie să fie în viața noastră creștină, plinătatea duhovnicească, plinătatea spiritualității. Apostolul Pavel spune la un moment dat să fiți plini de Dumnezeu, să fiți plini de tot ce va da Dumnezeu mai bun în sufletele voastre. Că dacă rămânem doar cu candela, doar cu suportul, oricât de mult am zdrângăni candela aceasta și am arătat-o altora, doar candela, fără un de lemn, nu poate să-L impresioneze pe Dumnezeu. Sunt așa de mulți oameni care au rămas numai cu partea ritualică, oameni care se bucură doar că sunt membri într-o anumită biserică, sunt trecuți pe o listă, oameni care poate mai participă la cina Domnului, dar ei au numai candela secătuită de un de lemn, fără putere, fără o relație personală cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Poate cândva în trecut au avut o asemenea relație, dar unde lemnul acela s-a consumat. Pentru că și cu aceste fecioare s-a întâmplat la fel. Spune versetul 8, cele nechibzuite au zis celor înțelepte, dați-ne din unde lemnul vostru, căci ni se sting candelele. Aceasta este realitatea pe care noi o vedem adesea în creștinismul contemporan. Nu vrem să fim pesimiști și ar fi o greșeală ca să privim totul dintr-un unghi negativ. Dar vrem să fim obiectivi, să fim realiști. Și vedem cum de multe ori candelele acestea în viața multora sunt stinse. Nu mai este flacăra rugăciunii, nu mai este râvnă, nu mai sunt lacrimi, nu mai este pasiune pentru Dumnezeu, pasiune pentru mântuirea sufletelor. Oamenii nu mai văd niciun sens ca să facă eforturi în numele lui Dumnezeu, pentru slava lui Dumnezeu, nu mai au o perspectivă, nu mai au niciun orizont de felul acesta. Candelele acestor oameni se sting. E bine, dragii mei, ca să nu ni se stingă candela, adică viața noastră spirituală, despre aceasta este vorba, relația noastră cu Dumnezeu, trebuie să căutăm plinătatea permanent. Și vreau să vedem lucrul acesta prin câteva exemple. Uitați-vă în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 4, unde spune Scriptura că s-au adunat după evenimentul de la Rusalii. Din nou s-au adunat apostolii, ucenicii, au început să se roage. Și în rugăciunea lor spuneau așa, Fapte, capitolul 4, de la versetul 29. Și acum, Doamne, uită-te la amenințările lor, dă putere. Observați, s-au rugat foarte concret. Nu trebuie să ne rugăm numai general, să specificăm exact de ce avem nevoie. Dă putere robilor tăi să vestească cuvântul tău cu toată îndrăzneala și întindeți mâna ca să se facă tămăduiri, minuni și semne prin numele robului tău celui sfânt Iisus. După ce s-au rugat ei, s-a cutremurat locul unde erau adunați, toți s-au umplut de Duhul Sfânt și vesteau cuvântul lui Dumnezeu cu îndrăzneală. Aici, la această părtășie, erau și ucenicii care au participat și la Rusalii, care fuseseră deja botezați cu Duhul Sfânt. Puteau ei să stea liniștiți și să zică, noi deja suntem botezați cu Duhul Sfânt, noi deja am avut experiența aceasta a umplerii cu Duhul Sfânt, prin urmare rugați-vă voi, de acum eventual noi doar vă sprijinim pe voi, vă susținem. N-au făcut așa, s-au implicat și ei, pentru că ai nevoie de umplere cu Duhul Sfânt în mod permanent. Amin. Nu trebuie să ne bucurăm doar de niște experiențe din trecutul nostru, să ne culcăm așa pe ureche, să zicem că acum suntem sigilați, suntem asigurați, dacă vine Domnul o să-i spunem de experiența care am avut-o acum 20 de ani și Domnul o să ne înțeleagă. Domnul vrea să ne vadă la timpul prezent, care este starea noastră în momentul în care El va reveni. El vrea să ne găsească în această plinătate. De aceea, apostolii s-au rugat și din nou au fost umpluți cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și când au fost umpluți cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, au căpătat o mare îndrăzneală în ceea ce privește vestirea cuvântului lui Dumnezeu. Plinătatea Duhului Sfânt îți dă îndrăzneală. De multe ori noi suntem timizi. Câteodată avem sentimente de lașitate. Încercăm să fugim de răspunderea de a le spune și altora despre Hristos. Dar în momentul când te umpli cu Duhul Sfânt,
Duhul Sfânt îți dă îndrăzneală. Te miri și tu de tine. De unde ai avut îndrăzneala aceea? Cu atâta deschidere, cu atâta dezvoltură, să le spui oamenilor despre Hristos, să nu-ți fie rușine de cuvântul pocăință, să îți asumi riscurile sau consecințele că oamenii ăia s-ar putea să nu primească cuvântul tău, să te respingă. De unde ai avut atâta îndrăzneală? Pentru că ți-a dat-o Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Această plinătate în candelă este poruncită de Dumnezeu în Scriptură și în pasajul acesta din Epistola Apostolului Pavel către Efeseni, capitolul 5, unde spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 18: nu vă îmbătați de vin, aceasta este destrăbălare. Dimpotrivă, fiți plini de Duh. Și Apostolul Pavel se adresează unor oameni care de asemenea în cetatea Efes, Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 19, ne arată ce s-a întâmplat, ei primiseră Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, fuseseră botezați cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și acum Apostolul Pavel le scrie această epistolă și spune: fraților, fiți plini în mod permanent de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Trăiți în plinătatea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Plinătatea ne asigură, repet, puterea de a trăi în loialitate față de Dumnezeu. De multe ori șchiopătăm, de multe ori cădem și suntem surprinși de falimentele noastre și răspunsul îl găsim aici, pentru că n-am urmărit această plinătate în mod constant. Uitați-vă la acest om al lui Dumnezeu, foarte puternic în credință, este vorba de martirul Ștefan, atunci când el a început să le vestească cuvântul evreilor. Și evreii au fost foarte reticenți, tari la cerbice, cum chiar Ștefan le spunea, ne tăiați împrejur cu inima și cu urechile. Și când au auzit ei predica lui Ștefan, spune Fapte, capitolul 7, cu versetul 54, îi tăia pe inimă și scrâșneau din dinți împotriva lui. Scrâșneau din dinți împotriva lui. O atitudine foarte răutăcioasă. Dar Ștefan, continuă versetul 55, plin de Duhul Sfânt. Iată ce face omul plin de Duhul Sfânt. Când oamenii te batjocoresc, când oamenii pun mâna pe pietre să arunce în tine, când poate că frații, că până la urmă aici erau evrei, erau de-ai lui, din neamul lui, și în cazul nostru se poate întâmpla ca frați de credință, când aceștia sunt împotriva ta câteodată, ce face omul plin de Duhul Sfânt? Se răzbună? Nu. Vine în replică cu duh de ceartă, cu cuvinte tăioase? Nu. Dar ce face omul plin de Duhul Sfânt? Dar Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a pironit ochii spre cer. Nu are rost să te fixezi și să te concentrezi prea mult cu privirea la oamenii care îți fac rău. Că dacă te uiți la ei, dacă te concentrezi doar asupra răului pe care ți l-au făcut sau pe care ți-l fac ei, amărăciunea se păstrează în sufletul tău, decepția, descurajarea, parcă nu mai ai motive câteodată să vii la adunare. Noi trebuie să avem o privire dincolo de răutatea și de limitarea acestor oameni, să privim spre cer. Și când și-a pironit ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Mulțumesc! De aici Ștefan dobândește puterea de a ierta oamenii aceștia atât de răi, pentru că l-au târât afară din cetate. Au început să arunce cu pietre în el, aruncau cu pietre și Ștefan se ruga și zicea: Doamne Iisuse, primește Duhul meu. Apoi a îngenunchiat și a strigat cu glas tare: Doamne, nu le ținea în seamă păcatul acesta. V-ați întrebat vreodată de ce noi nu putem ierta? Pentru că fără plinătatea Duhului Sfânt e foarte greu să ierți. Câteodată încerci să ierți pe cineva, faci eforturi, te ambiționezi așa și spui: măi, știu că mi-a făcut rău, m-a jignit, dar îl iert. Zici cu vorba. În realitate însă simți că jignirea e tot acolo. Veninul e tot acolo. Starea aceea neplăcută e tot acolo. Teoretic ai spus că ierți. Cunoști cuvântul lui Dumnezeu care zice să ierți de 70 de ori câte 7. Dar practic, câteodată observăm că încă n-am iertat. E bine, vreau să vă spun, când avem plinătatea Duhului Sfânt, Duhul Sfânt ne ajută cu adevărat să iertăm. Duhul Sfânt dizolvă amărăciunea. Duhul Sfânt
pune în noi această dragoste care nu e de natură umană, dragoste care vine din Dumnezeu, dragoste prin care să putem spune și noi ca și Ștefan: Doamne, nu le ține în seamă păcatul acesta. Dragoste care ne ajută să semănăm cu Domnul Iisus Hristos, care de pe cruce a spus la fel: Tată, iartă-i căci nu știu ce fac. Deci iată cât de importantă este plinătatea în candelă. Să-L așteptăm pe Domnul Iisus Hristos căutând această plinătate, pentru că de multe ori am ajuns foarte nepăsători. Ni se pare că suntem plini, dar mulți poate am ajuns ca cei din Laodiceea, care ei se considerau că sunt bogați, că au de toate, că biserica lor merge bine, însă atunci când Dumnezeu face radiografia spirituală a celor din Laodiceea, le spune: nu știi că ești sărac, nenorocit, orb și gol. Tu n-ai plinătate. Tu de fapt ești gol. Tu ai pierdut esența. Nu mai ai acea relație cu Dumnezeu pe care o aveai altădată. Și continuă Domnul Iisus Hristos și spune: fii plin de râvnă, dar și pocăiește-te. Adică Dumnezeu vrea niște oameni plini de râvnă, niște oameni efervescenți, niște oameni pasionați pentru lucrarea Lui, pentru gloria Lui. Plinătatea te face să ai pasiune pentru Dumnezeu. Amin. Vedeți că oamenii în lumea acesteia, în felul în care ei trăiesc, au atâta pasiune pentru viciile lor, se cheltuiesc pentru viciile lor. Au atâta pasiune pentru unele competiții sportive, sunt gata să dea tot ce au mai bun, în fel și fel de competiții sportive. Au atâta pasiune lumească, firească, în anumite lucruri care le oferă lor niște avantaje sau le oferă niște plăceri. Și noi să nu avem pasiune pentru ceva veșnic, pentru Dumnezeu, pentru împărăția lui Dumnezeu, pentru o cunună care nu se poate veșteji, spune Apostolul Pavel în 1 Corinteni, capitolul 9, dar pasiunea nu putem fabrica artificial. Pasiunea aceasta nu vine doar prin faptul că eu vă spun dumneavoastră: fiți plini de râvnă, fraților, și să aveți pasiune. Ci pasiunea o are fiecare în dreptul lui, în măsura în care caută, dorește această plinătate a Duhului Sfânt. Am văzut tineri în zona noastră care au beneficiat de o mare trezire spirituală în viața lor. Dumnezeu i-a umplut cu Duhul Sfânt și am văzut imediat și rezultatul. Pasionați pentru Dumnezeu. Ore în șir ca să se roage, ore în șir petrecute ca să învețe să cânte mai bine și mai frumos pentru slava lui Dumnezeu. Deși n-au experiență, se duc pe teren ca să împărtășească Evanghelia și altora. Se duc prin sate, se duc prin comune. Nu întotdeauna fac bine ceea ce fac, mai au și greșeli, că este imposibil să nu greșești atunci când lucrezi. Dar există motorul acesta, există pasiunea pe care le-o dă Duhul Sfânt. Și apoi când lângă această pasiune vine și înțelepciunea, prin cuvânt, prin sfatul celor înțelepți, prin experiența pe care o acumulezi, atunci cu siguranță ce faci pentru Dumnezeu are randament, are ungere, are binecuvântare din partea lui Dumnezeu. În așteptarea Domnului Iisus Hristos trebuie să căutăm această plinătate. Vedeți că de multe ori suntem parcă amorțiți, parcă suntem așa ațipiți ca fecioarele acestea. Ne uităm la candelă, vedem că se stinge, nu mai are flacără și totuși nu luăm nicio atitudine, nicio măsură. Cât de râvnitor a fost profetul Elisei. Atunci când știa, Duhul lui Dumnezeu îi descoperise că Ilie urma să fie răpit la cer de Dumnezeu. Elisei, știți bine, se ține după Ilie, pas cu pas, nu îl slăbește din ochi, peste tot se ține după el. Și la un moment dat, Ilie se întoarce către Elisei, văzând această râvnă a lui Elisei și îl întreabă așa, 2 Împărați, capitolul 2, versetul 9, ce vrei să-ți fac, înainte ca să fiu răpit de la tine? Dacă Elisei ar fi fost un tânăr așa mai materialist, ar fi spus: uite, dacă tu o să fii răpit în cer la Dumnezeu, pune o vorbă bună pentru mine, că-s cam sărac, am necăjit, să meargă și mie mai bine. Dacă Elisei ar fi fost un om limitat în viziunea lui doar la viața aceasta, poate ar fi cerut niște avantaje pământești, trecătoare, niște beneficii. Ilie, ești un om cu influență, pune o vorbă bună pentru mine. Dar care a fost dorința lui Elisei? El a răspuns: te rog să vină peste mine o îndoită măsură din Duhul tău. Ce a căutat Elisei? Plinătatea Duhului Sfânt. Într-adevăr a cerut un lucru greu. Ilie a zis: greu lucru cer.
Dar dacă mă vei vedea când voi fi răpit de la tine, așa ți se va întâmpla. Dacă nu, nu ți se va întâmpla așa. Iată perseverența lui Elisei. Continuă să se țină după Ilie și pe când mergeau ei vorbind, apare acel car de foc, niște cai de foc, i-au despărțit unul de altul și Ilie s-a înălțat la cer într-un vârtej de vânt, după care Elisei ia mantaua, se apropie de apă și spune: unde este acum Domnul Dumnezeului Ilie? A lovit apele care s-au despărțit într-o parte și în alta și Elisei a trecut. Adică înțelegem că Elisei chiar a primit o măsură dublă. A primit această plinătate din partea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu, dar pentru că a dorit-o, pentru că a căutat-o, pentru că asta a fost preocuparea lui, a fost dorința lui cea mai arzătoare. Dragii mei, în așteptarea Domnului Iisus Hristos, să căutăm plinătatea. Unde? La rugăciune. Căutăm plinătatea, iată, în asemenea seri de studiu biblic. Avem nevoie și de plinătatea cuvântului, Scripturii în viața noastră. Căutăm plinătatea duhovnicească, pentru că altfel, cei care n-au plinătatea, care rămân în criză de un de lemn, care sunt cu flacăra stinsă, ajung în postura aceasta atât de neplăcută, pe care o prezintă aici Domnul Iisus Hristos, că a venit mirele, a luat cu el în odaia de nuntă doar fecioarele înțelepte și după ce au intrat înăuntru s-a încuiat ușa. Mai pe urmă au venit și celelalte fecioare, care n-au avut plinătatea și au zis: Doamne, Doamne, deschide-ne! Și de dincolo de ușă se aude răspunsul categoric al Domnului Iisus Hristos. E adevărat, un răspuns dur, dar care exprimă judecata nepărtinitoare a lui Dumnezeu. Adevărat vă spun că nu vă cunosc. Doamne, dar noi am făcut parte din categoria fecioarelor. Dar noi am avut aceeași ținută de fecioare. Dar noi am avut același nume de creștini, de fecioare. Dar noi am avut candele ca și ceilalți, am avut Biblie ca și ceilalți, am participat la aceleași programe ca și ceilalți, am fost membri în aceeași biserică și totuși Domnul spune: nu vă cunosc. Pentru că lipsa de plinătate, iată, îi descalifică pe mulți, în sensul că lipsa de plinătate îi face pe acești creștini să se compromită în viața lor. Din cauza asta, ei nu pot intra în împărăția lui Dumnezeu, pentru că Biblia ne spune în Apocalipsa: nimic întinat și spurcat nu va intra în împărăția lui Dumnezeu. Așadar, în așteptarea revenirii Domnului Iisus Hristos, să trăim cu loialitate, să trăim căutând permanent plinătatea Duhului și a Cuvântului în viața noastră și, în al treilea rând, a treia atitudine absolut necesară în așteptarea Domnului Iisus este productivitatea în lucrarea pe care o facem. Pilda talanților pune în lumină exact acest aspect. Productivitatea. Unuia i s-au dat 5 talanți, altul a primit 2 talanți și altul a primit un singur talent. Cel cu 5 talanți n-a privit cu mândrie la cei care aveau mai puțin talent, să zică: bieții de voi, voi aveți 1, 2, altul 1 singur, dar uite la mine câți am. Nu, pentru că să știți ceva, întotdeauna omul cu maturitate spirituală, omul cu daruri spirituale nu se laudă. Nu o să-l vezi niciodată că îi eclipsează pe alții, că îi umilește pe alții, că îi bate pe umăr pe alții să zică: hei, tu ăla cu un singur talent, tu nu poți să stai lângă mine. Niciodată nu se întâmplă așa. Omul cu mulți talanți se jertfește, lucrează, investește. Îndată s-a dus, a pus în negoț și a câștigat cu ei alți 5 talanți. Este împodobit cu smerenie. Mă surprinde câteodată când întâlnesc oameni care pretind că au foarte multe daruri și încearcă așa cumva să producă o intimidare la adresa celorlalți, poate chiar să exercite o autoritate forțată, în sensul de a încerca să-i domine pe ceilalți, așa, să-i țină cumva sub controlul lor, dar în viața lor nu se vede roada Duhului Sfânt. Omul cu mulți talanți îl cunoști prin smerenie, cum spunea poetul Costache Ioanid într-o poezie: să fii sfânt și să nu știi. Tu să nu realizezi lucrul ăsta, să nu faci caz de darurile tale, să nu cauți să impresionezi prin darurile sau prin vocația, prin chemarea pe care ți-a făcut-o Dumnezeu. Să-ți faci lucrarea și în felul acesta poate că în tăcere, prin exemplul tău, să fii o pildă și pentru ceilalți. La rândul lui cel cu 2 talanți, și acesta este un om spiritual.
Pentru că el nu se compară cu cel cu 5 talanți ca să trăiască un complex de inferioritate. Mulți dintre noi avem asemenea complexe. Și spunem, ei, dacă aveam și eu 5 talanți, dacă aveam și eu darurile pe care le-a avut apostolul Pavel, dacă aș fi măcar proroc, dacă aș fi măcar vindecător, să am un dar de vindecare, dacă aș avea măcar niște vedenii, zicem noi, și tânjim, poate după niște daruri pe care încă unii nu le avem, și ne comparăm cu alții, nutrim acest complex de inferioritate și poate că stingem și chemarea pe care ne-a dat-o Dumnezeu. E bine, iată, omul acesta care a primit 2 talanți nu se compară cu cel cu 5. Este coleg cu cel cu 5, sunt cooperatori lucrând pentru multiplicarea acestei averi a stăpânului, adică noi înțelegem multiplicarea și lucrarea din Împărăția lui Dumnezeu, lucrează acolo împreună, nu se invidiază, cel cu 2 talanți nu invidiază, își vede de lucrarea lui, investește și el, lucrează cu bucurie. Nu te uita câți talanți au alții, lucrează cu bucurie pentru Dumnezeu în dreptul tău. La amândoi, și cel cu 5 talanți și cel cu 2 talanți, se vede productivitate. Aduc ceva pentru stăpân, aduc foloase pentru împărăția lui Dumnezeu, vorbind acum în termenii interpretării. Aduc servicii bune pentru împărat, pentru Dumnezeu. Și vă aduc aminte că Dumnezeu așteaptă din partea noastră productivitate. Lucrul acesta îl vedem bine consemnat și în pilda semănătorului. Iată aici în Matei, capitolul 13, când se vorbește în versetul 23 de sămânța căzută în pământ bun, spune Biblia, sămânța căzută în pământ bun este cel ce aude cuvântul și îl înțelege. El aduce rod. Un grăunte dă 100, altul 60, altul 30. De ce această diferență? Nu trebuie să fie preocuparea noastră prioritară. De ce această diferență? Pentru că sunt măsuri diferite de daruri, sunt măsuri diferite în potențialul nostru, sunt chemări diferite. Unul aduce o productivitate mai mare, 100, altul 60, altul 30, dar toți sunt apreciați pentru că au fost productivi. Problema nu-i cine produce cel mai mult, nu-i cine aduce la mântuire cei mai mulți, ci problema e să fiu productiv și eu cu ceva. Să vină niște suflete la mântuire în casa lui Dumnezeu prin mine. Întrebarea în termen de felul acesta trebuie să-mi o pun și să-ți o pui, Doamne, pe câți oameni am reușit să influențez cu Evanghelia? Pe câți oameni din lumea aceasta, bântuită de atâtea vicii și păcate, am reușit ca să-i aduc aici în casa Ta? Nu-i pot eu pocăi, dar cel puțin să-i aduc în prezența Ta și în felul acesta să se creeze pentru ei ocazia ca să Te cunoască pe Tine, Doamne. Apoi, pe câți credincioși i-am zidit prin cuvântul lui Dumnezeu, că și aici se verifică productivitatea, când ai un cuvânt de îmbărbătare, când ai un cuvânt de mângâiere, când ai un cuvânt de încurajare, când l-ai ridicat pe cel căzut, când l-ai recuperat pe cel care s-a depărtat de turmă, oaia care a căzut într-o prăpastie oarecare, face parte tot din productivitatea lucrării ce ne-a încredințat-o Dumnezeu. Deci, nu trebuie să ne comparăm unii cu alții, ci doar să ne punem în mod personal această întrebare: cât de productiv sunt eu? Sau poate că ne regăsim în ipostaza celui de-al treilea. Și iată că apare aici în pildă al treilea rob care a primit un singur talent. Robul acesta cu un singur talent a avut și niște părți pozitive, bune. Să nu credeți că a fost rău totul în viața lui sau în caracterul lui. Să vedem mai întâi părțile bune. A fost bine că el a rămas acolo, în perimetru de slujire al stăpânului. Cel puțin n-a fugit de la stăpân, cum a făcut fiul risipitor, ca să ia averea și să o risipească în altă parte. Măcar a fost acolo, a stat cu minte acolo. Un lucru bun. Un alt lucru bun, robul cu un singur talent, nu-l vedem să se fi certat cu ceilalți. Nu intră în conflict, nu deranjează pe nimeni, n-aruncă cuvinte de ocar asupra celorlalți. Nu este ca robul din pilda anterioară, dacă vă uitați în capitolul 24, versetul 48, zice un rob rău care începe să bată pe tovarășii lui de slujbă și să mănânce și să bea cu bețivi. Nu. Acesta cu un singur talent n-a fost răutăcios, nu și-a bătut tovarășii de slujbă, n-a mâncat să fi băut cu bețivi, el a stat acolo cu minte. Asta este partea pozitivă. Numai că n-a fost productiv. Dacă ai fi patron, să zicem,
și ai mai mulți angajați, Doamne ajută, nu? Și printre angajați ai pe cineva care e foarte cu minte, e punctual, vine la ora care trebuie, pleacă la ora care trebuie, respectă programul, e în salopetă, tot timpul în ținuta lui de muncă, cu uneltele după el, se încadrează, nu se ceartă cu ceilalți, nu-i auzi gura, e la locul lui, numai că nu-i productiv. El nu produce, să zicem, ar trebui să facă la un strung 100 de piese în numărul ăla de 8 ore pe zi și el poate că face una și aia rea. Nu-i productiv. Păi degeaba e punctual, degeaba e prezent acolo, degeaba are partea asta bună că nu se ceartă cu ceilalți, dacă el nu-i productiv. E bine, dragii mei, aș vrea să înțelegeți ce vreau să spun. Sunt mulți oameni cu minți în adunare. Nu se ceartă cu ceilalți, sunt în ținuta corespunzătoare, sunt liniștiți, își văd de treaba lor, numai că nu sunt productivi pentru împărăția lui Dumnezeu. Aici este o mare problemă. Noi zicem bine că suntem aici, bine că suntem în ograda stăpânului și nu suntem în lume, nu suntem cu bețivii, nu suntem cu cei răi, bine că suntem aici și nu ne certăm, uite, sunt alții care fac dezbinări, se ceartă, slavă Domnului, noi nu suntem în aceea. Dar întrebarea este, ești productiv în ogorul acesta al lui Dumnezeu? Ce faci pentru Dumnezeu? Care este rezultatul muncii tale? Pentru că robul acesta a avut 3 mari carențe sau probleme în caracterul lui, care sunt actuale, sunt contemporane. Prima mare problemă, frica de eșec. Uitați-vă când mai târziu ajunge să stea față în față cu stăpânul și îi se cere socoteală de lipsa lui de productivitate. Și spune el așa, versetul 24, Doamne, am știut că ești om aspru, care seceri de unde n-ai semănat și strângi de unde n-ai vânturat. Mi-a fost teamă și m-am dus de ți-am ascuns talentul în pământ. I-a fost teamă. De ce? I-a fost teamă, dacă nu va reuși, hai că ăla cu 5 talanți mai are de unde să piardă, ăla cu 2 talanți mai are de unde să piardă, dar el cu un singur talent, dacă îl pierde și pe ăla, de unde să-l mai scoată? Teama de eșec, teama de faliment. N-ați remarcat că de multe ori diavolul inoculează și în unii din noi această teamă de eșec? Nu vreau să cânt dacă greșesc. Mai bine stau liniștit, că dacă stau pe scaun nu greșesc. Nu vreau să predic, nu vreau, mă expun, mă ascultă frații, mă judecă, sigur greșesc. Mai bine să nu predic. Să mă duc în evangelizare, oamenii sunt răi, sunt împietriți, nu o să am succes, nu o să iasă nimic. Pierd timp, pierd bani, mai au și bătaie pe acolo. Teama de eșec. Văd în generația aceasta tânără, foarte mulți tineri cu potențial, cu vocație, de care Dumnezeu ar vrea să se folosească. Le este teamă de eșec. Teama aceasta de eșec ne paralizează, ne face să fim inactivi, ne face să ne stingem darul pe care de fapt ar trebui să-l înflăcărăm. Depășește teama de eșec. Asumă-ți responsabilitatea, chiar dacă greșești, nu-i nicio problemă. Din mers mai învățăm, din mers ne mai corectăm, din mers și lucrând pentru slava lui Dumnezeu ne maturizăm spiritual, ne îndreptăm și încet, încet omul care lucrează, omul care își asumă riscuri, omul care se jertfește, e binecuvântat de Dumnezeu, are progres și are productivitate. I-a fost teamă. Apoi, a doua carență pe care o văd în caracterul acestui rob cu un singur talent a fost viclenia. Pentru că iată reproșul stăpânului din versetul 26. Stăpânul i-a răspuns, rob viclean. Stăpânul reprezintă pe Dumnezeu. Dumnezeu vede inima acestui om și a văzut vicleșugul acela din inima lui. În ce consta vicleșugul lui? Vă dați seama că robul acesta s-a gândit. În cele din urmă nu o să mă dea stăpânul afară din slujbă. Cumva o să aprecieze faptul că totuși am rămas aici, am rămas constant. Adică ce se gândește creștinul inactiv și neproductiv? În cele din urmă tot o să ajung și eu în cer. Că doar eu n-am fost la discotecă, doar eu n-am fost cu vagabonzii de pe stradă, tot la adunare am venit, e drept, nu prea am fost productiv, n-am făcut nimic, poate mai am criticat așa pe alții. Mi-a plăcut doar să urmăresc ce fac alții, ce face ăla cu 5 talanți, ce face ăla cu 2 talanți, m-am uitat cum ei munceau, transpirau, investeau, eu n-am avut bătaie de cap, dar probabil mă va primi și pe mine în cer stăpânul. Aici e vicleșugul. De fapt, oamenii aceștia nu îl înșeală pe Dumnezeu, se înșeală singuri, pentru că, remarcați în final, acest rob viclean
nu numai că nu primește nicio recompensă, dar nu mai este acceptat de stăpân acolo în perimetrul pe care îl deținea stăpânul. Pe robul acela netrebnic aruncați-l în întunericul de afară. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Aici, dragii mei, suntem clarificați ceva mai mult în ce privește doctrina mântuirii. Pentru că noi zicem, mântuirea nu este prin fapte, este prin credință. Ca să nu se laude nimeni, zice Apostolul Pavel în epistola sa către Efeseni, și e drept lucrul ăsta, mântuirea e prin credință, în jertfa Domnului Iisus Hristos. Dar credința este validată prin ceva, credința este dovedită prin ceva, credința fără fapte este moartă, credința fără slujire nu funcționează, este doar teorie. Și iată, omul acesta care nu lucrează nimic, care nu are niciun fel de rezultate, de fapt își pervertește caracterul și caracterul lui nu mai este potrivit cu natura împărăției lui Dumnezeu. Aici este problema. Cine nu slujește, cine nu lucrează, își deformează și caracterul. Omul se gândește, lasă să fiu eu mântuit, cum zicea cineva, măi, numai într-un colț de rai acolo să fiu și eu, nu pretind să am nu știu câte cununi pe cap, nu vreau să fiu ca Moise, ca Ilie, strălucitor pe acolo, într-un colț de rai să fiu și eu pe lângă ceilalți sfinți, dar eu nu fac nimic pentru Dumnezeu, numai să mă accepte într-un colț. Mă tem că nu o să vadă un astfel de om colțul acela de rai, pentru că omul neproductiv nu poate intra în împărăția lui Dumnezeu, este aruncat afară. Și a treia slăbiciune din viața acestui rob era, bineînțeles, derivată din celelalte două, lenea. Rob, viclean și leneș. Lenea spirituală a devenit o plagă a vremurilor noastre. Lenea spirituală îl face pe creștin să nu mai citească Biblia. Ar face orice altceva. E lene să citească Scriptura. Mi se pare complicat să o ia de la un capăt la altul și să o citească. Lenea spirituală, când ajunge în ființa omului, îl împiedică să se mai roage. Se roagă, dar așa, fugitiv, formal. Câteva cuvinte, Doamne ajută, fii cu mine, amin, mulțumesc. Lenea spirituală, bineînțeles că ne face și ne duce în punctul ăsta în care îngropăm bine talentul. Nu că n-am avea niciun talent. Vă asigur, fiecare din noi are ceva de la Dumnezeu. Are un dar, cel puțin, de la Dumnezeu. De unde știu lucrul ăsta? Pentru că noi, printr-o altă comparație vorbind, suntem mădulare în trupul lui Hristos. Mădularele au câte un rol fiecare, și urechea, și ochiul, și mâna, și piciorul. Nu există mădular care să n-aibă nicio funcție. Trupul crește și se dezvoltă, zice Apostolul Pavel, prin ceea ce dă fiecare încheietură, o încheietură de ar fi, își are rolul ei. Ei, în baza acestui adevăr biblic pot să spun, fiecare are măcar un talent. Lenea spirituală ne face să fim foarte comozi, ne protejăm confortul, păi ca să-L slujesc pe Dumnezeu, cu darul pe care mi l-a dat, înseamnă să pun deoparte din timpul meu, înseamnă poate câteodată să-ți lași familia și să acorzi prioritate unei anumite lucrări a lui Dumnezeu, înseamnă de multe ori să pui din banii tăi în lucrarea lui Dumnezeu, înseamnă să te sacrifici, să te obosești, să te cheltuiești, mai mult decât atât. Nu e doar o cheltuială materială sau de timp. Lucrarea lui Dumnezeu implică câteodată traumatizare, că ai de-a face cu oameni răi care te înțeapă. E vorba de emoțiile tale, de sentimentele tale, de sufletul tău, de pereali pe care îi faci și dacă nu îi faci aici, îi faci pe suflet, pentru că oricum nu e ușor ca să treci prin toate lucrurile astea. Moise, slujind, a avut moment de depresie, când zicea, Doamne, vreau să mor, nu mai pot, poporul ăsta este foarte încăpățânat și Dumnezeu îl reabilitează. Ilie a avut moment de depresie și la fel a zis, Doamne, ia-mi viața, vreau să mor, nu-s mai bun decât părinții mei. Deci, atât slujirea, dedicarea, câteodată te duci în situații de felul ăsta, pentru că te cheltuiești. Apostolul Pavel spune în 2 Corinteni, și mă voi cheltui bucuros, voi da din ale mele și mă voi cheltui pe mine însumi pentru sufletele voastre. Și atunci, lenea e sugestia diavolului. Ce rost are? Bătaie de cap, bani dați, probleme, conflicte, oameni care nu te înțeleg, nu te apreciază, te interpretează greșit, tu faci, tu te jertfești și oamenii se uită strâm la tine, ce rost are? Stai liniștit că tot acolo ajungi. Nu ajungi tot acolo. Robul leneș n-a mai ajuns în împărăția lui Dumnezeu. Dragii mei, aș vrea să concluzionăm această învățătură a cuvântului lui Dumnezeu. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Ce înseamnă să fim gata?
să trăim în loialitate față de Dumnezeu, ca și Daniel, la locul de muncă, la locul de rugăciune, la locul de încercare din groapa cu lei. Ce mai înseamnă să fim gata? Să căutăm plinătatea. Candela să fie plină cu Duhul Sfânt, cu Cuvântul lui Dumnezeu, ca și Ștefan. Oameni plini cu Duhul Sfânt, gata să părăsim pământul. Ce mai înseamnă să fim gata? Productivitate, activi, dinamici, energici pentru Dumnezeu. Am un singur talent, nu e nicio problemă, îl pun în negoț, mă cheltuiesc, nu mi-e teamă de eșec, da, s-ar putea să greșesc, dar nu e nicio problemă. Voi ieși din impas și voi merge mai departe, pentru că vreau și eu să fac pe placul stăpânului și să aduc beneficii pentru această lucrare a stăpânului, să particip constructiv la multiplicarea averii spirituale a stăpânului. Și aș vrea în final să ne rugăm lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să ne ajute în procesul acesta de pregătire, de a fi gata în așteptarea Domnului Iisus Hristos. Semnele noi le știm, le observăm în jurul nostru, știrile ne informează, știm ce se desfășoară pe fața pământului la ora actuală, avem suficiente indicii ca să înțelegem că vremea sfârșitului este aproape și îl vom ruga pe Dumnezeu să ne ajute să-i fim credincioși. Îl vom ruga pe Dumnezeu să ne umple cu Duhul lui cel Sfânt. Îl vom ruga pe Dumnezeu să ne ajute să fim productivi cu talentul pe care ni l-a dat, să nu fim leneși. Haideți cu toți ridicați în picioare să venim în această rugăciune. Amin.